Alan la mic, e beatul lui Fane, Lepcea, 2000 și restul. În direct de la fața locului, ăsta-i cu tremur de minus 15 grade pe scara blocului. Îți mișcă toți vecinii ce se crede neatins. Ăsta nu e rap de pis de teroare ca în Paris. Ziceam că nu mă bag ca mult de lucru la album, după care am dat play și am zis că n-am cum să nu o fac bag. Nu vorbim de luat CD-o, că așa ceva n-a auzit nici SRO. Uite, rimele mele se leagă din mers, ajung la destinație cu precizie de GPS. Uite, băgăm indiferent de BPM, că atmosfera din hip-hop are nevoie de oxigen. Gen, trece prin minte, pun în cuvinte, direct pe rap, ține-mă minte, dar stai tu cu minte, că rapul nu minte, îți spune capac, capete de lemn a tocat. Rimele mele le-au blocat, sunt unicat, vezi tu, asta nu-i tot ce știu să facă. Făcuri cu totul, rup totul, că potul degeaba pui botul când totul începi. Ăsta e jocul, norocul nu-i totul, dar potul nu-l iei dacă tot nu încerci. Gata de asalt, hai, hai, facem ravagii, mai stai, antitant MC, ce-ai, par antipatic zi, hai, pardon, las garda jos ca Lambo. Eu cuando, cantando, fac cartă gen taekwondo, atac ca Ronaldo sau trupele comando.